E mult mai ușor să spunem niște texte revelate de un talent de la Dumnezeu al unor oameni în care sunt artificii literare, dramaturgice sau lirice sau epice. O să ne cerem scuze că această poezie este, are o bârșie, are la bază punctul de pornire suferința și o să ne rugăm de iertare dacă o să fim mai emoționați decât credeam. O să încep chiar cu poezia doamnei Aspazie Oțel Petrescu. În casa mea intrase cineva, dar nu l-am cunoscut cine era. Și a luat din casa mea ceva și n-am știut anume ce era, dar am simțit că avea un preț nemărginit. Că în urma lui, în casa mea, lumina a apălit. Și l-am urât și l-am certat și în ocări pe cineva l-am alungat. Dar n-a plecat. Și n-a lăsat odorul cel neprețuit ce l-a luat. Umil la ușa mea plângea și în casa mea s-au prăvălit milenii de așteptare grea și un hău de întuneric ce mereu creștea. Într-un târziu, cu gând trudit, m-am ridicat și am șoptit: să fie, Doamne, preaslăvit așa cum ai voit. Iisus s-a ridicat de lângă ușa mea. Zâmbind, pleca. În mâna lui, ce viu ardea întreaga tinerețea mea. Zorica Laț, cu noi nu suntem morți. Noi suntem undeva, în iarba moale, în spicul copt, în țarina fierbinte, în munții cu mândrele poieni la poale. Noi n-am murit de tot, luați aminte. Noi stăm și astăzi, strajă îndelungată, sus, sus, la ale veșniciei porți, să aducem iarăși jertfă neîntinată. Luați aminte, noi nu suntem morți. Când treceți albe drumuri profuite care strălucesc în soare, luați aminte. Pășiți încet cu rugi în gând rostite, căci nu călcați decât pe o seminte. În smalțul florilor, când strălucește cu boabe mari de rouă sau de ploi, clipirea lui de noi vă amintește, de câte ori am plâns acolo noi. Priviți cu teamă sfântă crucea mică, pierdută undeva în țintirim. Fără de cea mai mică floricică veți înțelege atunci că noi trăim. Sus, sus, deasupra țării undeva, e cerul numai aur și mătăsuri, cu nori strălucitori de catifea și întinderea lui nu mai pot să măsuri. Acolo-i veșnic zvon de rugăciuni și zvon de aripi mari de heruvim. Învăluiți în dragoste trăim cu capetele încinse de cununi. Cum stăm noi jertfă lângă Dumnezeu, din noi se înalță flacăra cea vie prin care în ceruri amintim mereu că este pe pământ o Românie. Și dacă neamul plânge în nevoi, noi stăm de veche sus necontenit și cerem izbăvire pentru voi, căci numai pentru asta ne-am jertfit. De aceea, capul sus vi-l ridicați, tu, frate, soră, mamă și părinte, aveți mijlocitori pe fii și frați. Nu, noi nu suntem morți. Luați aminte. Rugă pentru cei care au murit în închisori, de Eugenia Indreica Damian. Deschide, Părinte, ale cerului porți, să intre cohorta de îngeri și sfinți, schingiți și flămânzi, umiliți și cu minți, cu ochi mari de lumini în orbite de morți, cu fețele subte, cu oasele rupte, cu urme de cizme pe piepturi strivite sub asprele zechi cenușii, zdrențuite. Deschide-le, Doamne, și ultima ușă,
În prag lebăda vor trupul lor de cenușe și vor intra ca un abur cu un nimb de lumini, fără răni sângerânde, fără urme de spini. Ascultă-i, Părinte, Eternule Domn, și dă-le doritul, râvnitul lor somn în liniștea sfântă a grădinii cerești. Prin ierburi vor crește aripi îngerești, iar jos pe pământ, când privești iertători, vei vedea prin celule doar crucile lor. Radu Gir, imn morților. Morminte dragi, lumină vie, sporite într-una an de an, noi vă auzim curgând sub glie ca un șuvoi sub pământean. Ați luminat cu jertfe sfinte pământul până în temelii, căci arde țara de morminte cum arde cerul de făclii. Ascunse în lut ca o comoară, morminte vechi, morminte noi, deci se pierde urma în țară, vă regăsim mereu în noi. Deci s-au smuls și flori și cruce, și dacă locul nu vi-l știm, tot gândul nostru în el va duce în genunchieri de heruvim. Morți sfinți în temniți și prigoane, morți sfinți în lupte și furtuni, noi am făcut din voi icoane și vă purtăm pe frunți cununi. Nu plângem lacrimă de sânge, ci ne mândrim cu atâți eroi. Nu, neamul nostru nu vă plânge, ci se cumine că prin voi. Să ascultați acum cântecul potirului al Nikifor Crainic. Când holda tăiată de sece fugata, bunicul și tata lăsară o chită de spice în picioare, legând-o cu cernic cu fire de cicoare, iar spicele în soare sclipeau mătăsos să închipuie barba lui Domnul Hristos. Când pâinea în cuptor semăna cu arama, bunica și mama, scoțând-o sfielnic cu semnele crucii, purtau parcă moaște cinstite și lucii, că pâinea, dând abur cu dulce miros, părea că e fața lui Domnul Hristos. Și iată potirul la gură te aduce, Iisuse Hristoase, tu jertfă pe cruce. Hrănește-mă, carne de sfânt Dumnezeu, ca bobul în spice și mustul în ciorchine, ești totul în toate și toate prin tine. Tu pâinea de-a pururi a neamului meu. Din coarda de viță ce-mi foșoră crama, bunica și mama, mi-au rupt în ciorchine, spunându-i povestea. Copile, grăiră, broboanele acestea sunt lacrimi de mamă vărsate prin os la caznele Domnului nostru Hristos. Apoi când culesul de struguri fugata, bunicul și tata, în loc de călcâie zdrobind nestemate, ce lasă ca rana și roaie înspumate, copilă, grăiră, e must sângeros din inima Domnului nostru Hristos. Și iată potirul la gură te aduce, Iisuse Hristoase, tu jertfă pe cruce. Atapă-mă sânge de Sfânt Dumnezeu, ca bobul în spice și mustul în ciorchine, ești totul în toate și toate prin tine, tu vinul de-a pururi al neamului meu. Podgorii bogate și lanuri mănoase, pământul acesta, Iisuse Hristoase, e raiul în care ne-a vrut Dumnezeu. Privește-te în vie și vezi-te în grâne și sângere în struguri și frânge-te în pâine. Tu, viața de-a pururi a neamului meu. Și o poezie pe care cu siguranță o știți toți, dar haideți să mai auzim o dată. Azi noapte, Iisus, al lui Radu Gir. Azi noapte, Iisus, mi-a intrat în celulă. O, ce trist, ce înalt era Crist.
Luna a intrat după el în celulă și îl făcea mai înalt și mai trist. Mâinile lui păreau crini pe morminte, ochii adânci ca niște păduri. Luna îl spoia cu argint pe veșminte, argintându-i pe mâini vechi săpături. M-am ridicat de sub pătura sură. Doamne, de unde vii? Din ce veac? Iisus a dus linul în deget la gură și mi-a făcut semn să tac. A stat lângă mine pe rogojină. Pune-mi pe rândi mâna ta. Pe glezne avea urme de rând și rugină, parcă purtase lanțuri cândva. Oftând și-a întins truditele oase pe rogojina mea cu libărci. Prin somn, lumina, iar zăbrelele groase lungeau pe zăpada lui vărci. Părea celula munte, părea căpățână și mișunau păduc și guzgani. Simțeam cum îmi cade tâmpla pe mână și am dormit 1000 de ani. Când m-am trezit din grozava genună, miroseau paia la trandafiri. Eram în celulă și era lună. Numai Iisus nu era nicăieri. Am întins brațele, nimeni, tăcere. Am întrebat zidul, niciun răspuns. Doar razele reci, ascuțite în unghiere, cu sulița lor m-au împuns. Unde ești, Doamne? Am urlat la zăbrele. Din lună venea fum de cățui. M-am pipăit și pe mâinile mele am găsit urmele cuielor lui. Scuzați-mă. Tot de Radu Gir, să ascultați scrisoarea tatii. Fiule, fiule, lungă-i calea, ca-n basm până la tine sunt mări și țări, trenuri, păduri, jandarmi și ocări și stele ce nu ne știu jalea. Dorul de tine mi-e așa ca o furcă proptită cu dinții îmberegată. Din fundul aiudului ochii tăi urcă pe cer ca doi luceferi de piatră. Mănânc, ești lingura mea, fac un pas și chioapeți alături în fiare. Aprind o văpaie la iconostas, cad lacrimile tale din lumânare. Prin somn vine lanțul tău blestematul, cu mari zornăieli să mă scoale. Lanțule, lanțule, lasă-mi băiatul, ferecă-mi mie gleznele goale. Cum să-ți strămut în carnea mea chinul? Cum să-ți beau, fiule, o sânda toată? Plecat peste neagra-i fântână sărată, secaia-și, golia-și veninul. Uneori noaptea maică ta vine, cu pași de iarbă din țintirim. Ia-ți plânsul, bătrâne, și haide cu mine. Temnița-n lacrimi adânci, s-o topim. Și acum o să ascultați două poezii scrise de Constantin Oprișan. Prima este autoportret. Priviți-mă, sunt iadul, mă reîntorc în soare. Priviți-mă, prieteni, cu inima înfrântă. Acoperiți-mi trupul cu degete ușoare și drept prin prinos, luați-mi cenușa asta sfântă. În ea s-a stins un înger cu aripi de lumină, mai arde suferința în carnea mea de zgură. Ce-a mai rămas din mine e o drojdie, jivină negrită de păcate și arsă de tortură. Cu sufletele voastre mai albe decât crinii, păcatul voi mi-l ștergeți, ocară și durerea. Și în aurul iubirii, îmbrățișându-și spinii, mă rechemați la viață etern ca învierea. Și scrisoare, tot de Constantin Oprișan. Eu voi muri, dar ți-o rămâne aproape, cum în final rămâne simfonia.
ca să-ți alint luminile din ploape și gândurilor tale fecioria. Tu n-ai să știi că sunt mereu cu tine și ai să-mi cauți urmele pierdute. Aceleași căi îți vor părea străine, aceleași stele, doar privită cute. Dar inima îți va spune în noaptea albă, când clopotul se va împleti cu vântul, că nu sunt mort. Mă porți în gânduri salbă, căci mi-au murit doar ochii triști și cântul. Vă mulțumesc!